celor care m-au învățat ce pot, m-au învățat cum să merg pe alte căi, m-au învățat ce bine fără griji sau nevoi. De când m-am născut eu tot m-am moves, vreau să zic și eu doar un mic atent, să pun texte negative, să spun tot ce vreau. Să nu mă vadă lumea ca pe un babau, asta eu îl zic acum din capul meu. Nimeni n-are flow, dar totuși e mișto, că e pentru mine și nu pentru tine. Ca să înțelegi odată că să nu mai bine, vreau să-ți mulțumesc și să stau în vezi pe un negativ foarte bine ales. Și îți spun acum că mi-e tot de tine, dar mai bine zic să-mi revin în fire. Da, și printr-o melodie vreau să-ți mulțumesc și ție că mi-ai dat pe viață, că mi-ai dat pâinea pe masă. Vreau acum să zic în gura mare, prima melodie este la întâmplare, Ascultă ce spun acum, nu e doar o vorbă dintr-un vechi album. Și pe care îl privești cât te plictisești, yeah. Printr-o melodie spun tot, printr-o melodie eu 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 spun tot. Acum îmi iau adio și o rămas bun, să ne vedem pe un nou album semnat de mine și nu de tine. Printr-o melodie vreau să mulțumesc la toți, vreau să le mulțumesc colegilor mei care sunt lângă mine. Number one, Spice FM la Baraka Studio. Bam, la Baraka, spune acum că da. De când m-am născut eu tot am moves, vreau să zic și eu doar un mic atent, să pun texte negative, să spun tot ce vreau, să nu mă vadă lumea ca pe un babau. Acum am început să le mulțumesc la toți, la toți celor care m-au învățat ce pot, m-au învățat cum să nu iau pe alte căi, m-au învățat ce bine fără griji sau nevoi. Da, asta eu îl zic că acum din capul meu nimeni n-are flow, dar totuși e mișto, că e pentru mine și nu pentru tine. Ca să înțelegi odată că să nu mai bine, vreau să-ți mulțumesc și să stau în vezi pe un negativ foarte bine ales. Și să spun acum că mi-e tot de tine, dar mai bine zic să-mi revin în fire. S-a terminat melodia, sper că v-a plăcut. Sunt Andrei pentru voi. Mea la Baraka Studio 2012 live.